Lăudat să fie Dumnezeu! În ziua aceasta minunată vreau să laud pe Domnul cu câteva cântări, pentru că mi-a făcut mult bine acest Dumnezeu. Îl împodobească-L gloria și toată cinstea a Lui să fie. M-a scos din groapa peririi, m-a scos din fundul murcilii, m-a pus pe stâncă și mi-a pus o cântare minunată în gură, să laud, lăudat să fie Dumnezeu. Voi încerca să laud pe Domnul cu câteva cântări astăzi, pentru că știe Domnul toate împrejurările și Dumnezeu să binecuvinteze pe frați care ne vizionează în această zi. După aceste cântări voi încerca cu ajutorul lui Dumnezeu, va lăuda pe Domnul și Samuel. Apoi încercăm să facem o rugăciune pentru cei bolnavi, pentru copiii voștri, pentru familiile voastre, ca Dumnezeu să lucreze El, ca Dumnezeu să vindecă El, ca Dumnezeu să ne mai ține în viață El, că la El este toată puterea, la El este viața, la El este lumina. Ce nu este cu putință la oameni pe acest pământ, este cu putință la Dumnezeu. Lăudat să fie Dumnezeu! Voi încerca să laud pe acest Dumnezeu minunat.
lăudat mereu în poporul lui Dumnezeu. Ca să tărină fără să te moară, you
Manche în Duina, cred. Ori potrușul, ori la ce mi-ar folosi Iisus. La ce îmi folos? Viața aceste trecătoare, că nimic nu voi lua. Lăudat să fie Dumnezeu! N-am putut să mai cânt aproape o săptămână. Eram puțin răcit, dar văd că Dumnezeu îmi dă putere ca să mai laud, pentru că este nevoie în vreme ca aceasta, fraților. Psalmistul David spune, voi lăuda pe Domnul în orice vreme. Fraților, a venit o vreme când trebuie să-L căutăm pe Dumnezeu. Pentru că Biblia spune, căutați pe Domnul câtă vreme se poate găsi. A venit vremea când trebuie să-L căutăm pe Domnul. Lăudați să fie Dumnezeu. Mărit să fie El. La ce mi-ar folosi Iisus? Do minor, scuze? La minor. Sus
toate tele, toate se stingă. Dar tu rămâi în veci de veci. Căci toate trec, toate se sting. Dar tu rămâi în veci de veci. Mai bine eu te rog, Iisuse, să mă atingi când să rămâi, să rămâi. Să faci inimă cumoară, cumoară pentru Dumnezeu. Din lumea aceasta eu sunt un străin. Lucrurile lumii pentru mine sunt un din lumea aceasta eu sunt un străin. Lucrurile lumii pentru mine sunt un o dulce Iisuse, al meu scump Ultimul verset din această cântare, fraților. Din lumea aceasta eu cât mai trăiesc, ajută-mă, Doamne, să mă pocăiesc. Din lumea aceasta eu cât mai trăiesc, ajută-mă, Doamne,
să pot lumina cu faptele mele, să pot lumina Domnul să-l binecuvinteze pe literaș. La canal Trisalul, mai departe. Dacă e intrat literaș acum, se mai cântă încă 2 strofe. Este valabil și pentru cumnatul meu literaș. Domnul să-l Domnul binecuvinteze. să-l binecuvinteze. Să-l vindece. Un om care are o inimă bună. Și vă spun sincer că oameni buni nu ne lasă Dumnezeu, pentru că vede inima aceea bună. Dumnezeu să-l binecuvinteze pe fratele literaș și pe toți care ne vizionează. Am să mai laud pe Domnul cu o strofă din această cântare. Ai milă, ai milă de mine, Domnul meu, te rog, ai milă. Ai milă, ai milă, deschide ca o partimea. Ai milă, ai milă de ai milă, fie-ți milă, te strig ca o partimea. Te rog, privește-i-ați cu milă spre robul tău ce l-a iertat, spre robul tău ce l-a iertat. Și te mai rog când tindeți mâna, că-și din durere te-au strigat, că-și din durere te-au strigat. Când te-am chemat, m-ai vindecat, când te-am chemat, m-ai ajutat. Ai milă, fie
Dă-ne tot ce trebuie, ce trebuie. Iisus cu drag primește. Simt prezența Domnului, căci este prezent, lăudat să fie Dumnezeu. Încercăm să cântăm împreună. Ce-ai făcut tu pentru cine face Dumnezeu cu tine și nu te lasă de rușine. Ce i-ai dat cu mâna ta, faptele te va urma, Domnul îți va da. Ce-ai făcut tu pentru cine face Dumnezeu cu tine, face Dumnezeu cu tine. Ce i-ai dat cu mâna ta, faptele te va urma, Domnul îți va da. Sine dorința sa ora te chilabe sine di quei chili low dimite che one mai buge re minor re extravagante del sodaști satu. Domnul să vă binecuvânteze pe toți. Lăudat să fie Domnul! Mai laud cu această cântare și vrem să ne rugăm, fraților, pentru că aveți nevoie de rugăciune, aveți nevoie de Dumnezeu în vreme ca aceasta. A venit mânia lui Dumnezeu, fraților, și unde Dumnezeu mai vede oameni pocăiți, unde mai vede Dumnezeu sfințenie, se mai oprește în dreptul nostru și mai ocolește cu mânia Lui. A ajuns mânia Lui pe pământ. Poate că credeam că sunt basme, că este basme cuvântul Domnului, dar este o realitate. Lăudat să fie Dumnezeu. Să fiu și eu
că ești singur și ești izolat și nu poți să mai mergi la biserică și nu poți să mai mergi la rudele tale, roagă-te cu mine împreună și cântă această cântare. Dacă vrei să-ți vorbească Domnul, lăudat să fie Domnul.
Lăudați să fie Dumnezeu! Iată că în ziua aceasta minunată, Dumnezeu a îngăduit această zi minunată pentru oameni care sunt necăjiți, pentru oameni care sunt în pericol. Mărit să fie Dumnezeu! Mi-aduc aminte de cuvântul lui Dumnezeu, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Fiu, ca oricine crede în El să nu piară și să aibă viață veșnică. Stau și mă gândesc, fraților, nu vă temeți, căci Dumnezeu n-a perit pentru voi, ca să nu fiți mântuiți. Domnul va reșeza din nou această boală, va opri această furtună, pentru că la El nu este nimic. El oprește vânturile, furtuna, dar vrea să ne pocăim. Lăudați să fie Dumnezeu! Pentru că Iisus Hristos spune, Fiule, dă-mi inima ta și ochii tăi să găsească plăcere în căile mele. Asta vrea Dumnezeu de la noi. Să-i dăm toată inima, să nu mai fim și cu lumea, și cu Dumnezeu. A venit vremea să ne pocăim 100%, fraților. Lăudați să fie Dumnezeu! Dacă pe timpul lui David, pentru că David a făcut numărătoarea poporului Israel, Biblia spune că Dumnezeu s-a hotărât să trimeacă 3 urgii peste David. Și l-a întrebat, pe care vrei să o alegi, David? Și a spus David, mai bine să cadă în mâna Domnului, este grozav. Iată că și noi, fraților, poporul lui Dumnezeu, secolul 21, am căzut în mâna Domnului. Dar El face rana și El o vindecă. Îl împodobească-L gloria. Și David alege să cadă în mâna Domnului. Biblia spune că a venit ciuma, sau cum numiți voi, coronavirus, sau epidemia aceasta, cum vreți voi. Biblia spune că a venit îngerul și a lovit pe Israel. Știți cât au perit, fraților? 70.000 de oameni. Într-o singură zi. Lăudați să fie Dumnezeu! Și David se duce înaintea îngerului și spune, Doamne, mai bine să mă lovești pe mine și casa mea și familia mea. Și Domnul i-a spus, Davide, dacă vrei să oprești ciuma aceasta, boala aceasta, să nu vă destrug pe toți, du-te și adu-mă o jertfă. Lăudați să fie Dumnezeu! Fraților, dacă vreți să nu ne ucide boala aceasta, moartea aceasta, hai să intrăm în postul. Hai să ne pocăim. Hai să-L înduplecăm pe Domnul. Haideți să nu mai fim și cu lumea și cu Dumnezeu. Atât de mult ne-am jucat cu Dumnezeu. Dar a venit vremea când trebuie să-L prețuim. Atât de mult ne-am crezut că este un Dumnezeu milos și că este un Dumnezeu iertător. Dar este și un Dumnezeu, un foc mistuitor. Lăudați să fie Dumnezeu! Și David s-a dus și a dus o jertfă Domnului. Fraților, dacă vreți să oprească Domnul această mânie, trebuie să ne pocăim. Trebuie să ne smerim. Mi-aduc aminte când Dumnezeu trimite pe Iona în cetatea Ninevia. Acolo erau oameni care nu știau de stânga și dreapta să deosebească.
Dar Iona s-a dus acolo și a spus să postească oamenii, să se pocăiască, să se întoarcă la Domnul. Și Biblia spune că era un număr atât de mare, aproape 125.000 de oameni care nu știau să deosebească stânga de dreapta. Dar când a auzit împăratul că a păcătuit înaintea Domnului și trebuie să postească, trebuie cu toți să se întoarcă la Domnul, a început să postească împăratul din cetatea aceea. Și animalele n-a mai mâncat ziua aceea. Lăudați să fie Dumnezeu! Fraților, este vremea să mai postim. Iată că a venit vremea, pentru că noi nu posteam de ani de zile, de zeci de ani. Nu putem să postim nicio zi. Lăudați să fie Dumnezeu! Biblia spune că pământul cu tot ce este pe el este al Domnului. Eclesiastul spune un cuvânt minunat: toate lucrurile au vreme lor. Iată că a venit vremea să fie moartea vremea ei, să fie plânsul vremea ei, să fie ciuma vremea ei. A venit vremea, fraților. Haideți să-L căutăm pe Domnul. Vreau să citesc câteva cuvinte din Psalmul 139 și vrem să ne rugăm împreună, pentru că împreună avem putere. Și Biblia spune: rugăciunea cu credință, bolnavul se va însănătoși, și dacă a făcut păcate, îi va fi iertate. Aleluia! Dumnezeu să ne iartă, fraților! Dumnezeu să se uită cu milă de noi! Lăudați să fie Dumnezeu! Mi-aduc aminte de Avram, când a venit îngerii să nimicească Sodoma și Gomora. A spus Avram: va reveni nimicitul, Doamne, împreună cu cel bun pe cel rău. Vei nimici împreună pe cel bun cu cel rău. Și Domnul a spus: n-am să nimicesc Avrame dacă găsești 50 de persoane. N-am să nimicesc Sodoma și Gomora. Și Avram vine și continuă și spune înaintea Domnului: Doamne, dacă vei găsi 30, 40, măcar 10, n-am să nimicesc Avrame. Și nici 10 persoane nu erau sfinți înaintea lui Dumnezeu, curați înaintea lui Dumnezeu. A venit vremea când Sodoma și Gomora a fost ștearsă de pe pământ. Dar Lot a scăpat și familia lui. De aceea te îndemn: scapă-ți viața. Dumnezeu i-a spus lui Lot: scapă-ți viața, fugi. Și aș vrea astăzi să spun: scapă-ți viața, fratele meu. Lăudați să fie Dumnezeu. Vreau să citesc un cuvânt minunat pentru toți frații mei. Este valabil. Dacă vrea cineva în seara aceasta să se pocăiască, ne vom ruga pentru el, pentru familia lui, pentru copilașii lui. Mă rog în seara aceasta și pe fratele Petru Literaș. Am înțeles că este bolnav. Mâna Domnului să fie peste el, peste familia lui, peste copilașii lui și peste toți frații. Și peste toți frații noștri. Mâna Domnului să fie. Vreau să citesc acest psalm. Poate că unii spune: Doamne, dacă merg în România, scap. Dacă merg în Germania, scap. Dacă merg în alte părți, scap. Fraților, poți să mergi tu oriunde mergi. Și dacă mâna Domnului va fi peste tine, vei fi ocrotit. Așa este, Doamne. Vei fi păzit. Și vreau să citesc psalmul acesta. Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și mă cunoști. Știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrunzi gândul. Știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele. Căci nu mi-ajunge cuvântul pe limbă și Tu, Doamne, îl cunoști în totul. Domnul cunoaște în seara aceasta necazul tău. Domnul cunoaște frica ta. Fraților, îndepărtați frica aceasta, pentru că frica aceasta vine de la cel rău. Biblia spune: niciun fricos nu va intra în împărăția lui Dumnezeu. Să spunem ca Pavel: fie că murim, fie că trăim, ai Domnului să fiu. Lăudați să fie Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvinteze familiile. Voi sunteți păziți de puterea Domnului. Eu cred că sunt păzit de puterea Domnului. Pentru că m-am luptat cu copilașii mei.
aproape 20 de ani împreună și am lăudat pe Domnul. Și a venit vremea când Domnul mă păzește. Pentru că Biblia spune, pentru că ai păzit cuvântul răbdării mele, am să te păzesc și eu de ceasul care are să încerce lumea și locuitorii lumii. A venit vremea când Domnul ne păzește. Și citesc cuvântul. Tu mă înconjori pe dinapoi și pe dinainte și spui mâna ta peste mine. O știință atât de minunată este mai pe sus de puterile mele. Este prea înaltă ca să pot prinde. Mâna Domnului să fie peste familia ta, peste copilașii tăi, peste soția ta, peste părinții tăi. Este vremea să ne rugăm, fraților, unii pentru alții, ca să putem duce cuvântul Domnului mai departe. Toată noaptea se ruga Iisus și era plin de putere. Și noi nu ne mai rugam, poate la adunare atât. Și toată săptămâna alergam ca niște nebuni, ca niște oi rătăciți. Alergam în lumea aceasta, dar a venit vremea să ne rugăm, lăudat să fie Dumnezeu. Versetul 7 din Psalmul 139. Unde mă voi duce departe de Duhul tău? Și unde voi fugi departe de fața ta? Dacă mă voi sui în cer, tu ești acolo. Dacă mă voi culca în locuința morților, iată-te și acolo. Fraților, Domnul este și în cer. Domnul este și în locuința morților. Domnul este și în România. Domnul este și în Anglia. Este pretutindeni. Ochii Lui nu dormitează zi și noapte. Îl împodobească-L gloria pe acest Dumnezeu. Mărit să fie El. Dacă voi lua aripile zorilor și mă voi duce să locuiesc la marginea mării, și acolo mâna ta mă va călăuzi și dreptatea ta mă va apuca. Doamne, ai milă de noi. Ai milă de noi. Și cuvântul spune mai departe, unde voi fugi? Fraților, n-avem să ne ascundem. N-avem unde să fugim. N-avem. Dar haideți să alergăm la Domnul. Biblia spune, aș alerga la Domnul și ai spune toate necazurile mele. Mărit să fie Dumnezeu. Și vreau să mai citesc Psalmul 142, câteva cuvinte și ne rugăm. Cu glasul meu strig către Domnul. Cu glasul meu mă rog către Domnul. Învărs necazul înaintea Lui. Spune necazul tău în seara aceasta Lui. Pentru că Lui îi pasă de 2000 de ani de tine. Și cred că îi pasă și ziua aceasta minunată. Și Domnul nu vrea să pierzi împreună cu cei răi. Doamne, păzește-ne Tu. Doamne, păzește-ne Tu. Lăudat să fie Dumnezeu. Cu glasul meu strig către Domnul și învărs necazul înaintea Lui. Și îmi povestesc strâmturarea înaintea Lui. Când este măgnit Duhul în mine, Tu cunoști cărarea. Pe drumul pe care umblu, mi-a întins o cursă. Aruncă-ți ochii la dreapta și privește. Nimeni nu mă mai cunoaște. Orice scăpare este pierdută. Dacă simți că orice scăpare este pierdută pentru tine, mai este o scăpare la Domnul. Mai este o scăpare în mâna Lui. Lăudat să fie Dumnezeu. Doamne, către Tine strig și zic, Tu ești scăparea mea, partea mea de moștenire pe pământul celor vii. Ia aminte la rugăciunea mea, că sunt nenorocit de tot. Izbăvește-mă de cei ce mă prigonesc, că sunt mai tari decât mine. Domnul să ne izbăvească astăzi. Ne rugăm împreună cu ajutorul lui Dumnezeu. Lăudat să fie Dumnezeu. Voi încerca să mă rog înaintea Lui. Ne rugăm cu toți. Pentru că Biblia spune, îngenunchiați înaintea Lui. Orice genunchi să se aplecă de sub pământ, în cer și pe pretutindeni. Lăudat să fie Dumnezeu. Da. Ne rugăm pentru cei bolnavi, pentru toți frații noștri, ca Dumnezeu să aducă înviorare, să aducă bucurie,
să oprească această furtună, acest val. El poate, fraților. Slavă Domnului. Doamne, în ziua aceasta minunată, îți mulțumim, Doamne, că Tu ne-ai dat putere, Doamne, să lăudăm numele Tău, Doamne. Îți mulțumim în ziua aceasta minunată, Doamne, că Tu ai îngăduit ziua aceasta minunată, ca noi să ne putem ruga înaintea Ta. O, Doamne Dumnezeule, binecuvântă Tu pe frați care ne viziona, Doamne, în ziua aceasta minunată. Te rog să binecuvintești familiile lor, Doamne, copilașii lor, Doamne. Le încredințăm în mâna Ta, Doamne, pentru că ce nu este cu putință la oameni, este cu putință la Tine, Doamne. Doamne, Te rog în ziua aceasta minunată, Doamne, să Te atești de frate nostru literar, Doamne. Mâna Ta să fie peste el, Doamne, acolo unde este în spital, Doamne. Doamne, Te rog să binecuvintești pe cei care sunt în spital, Doamne, și care se luptă cu boala aceasta, Doamne. Mâna Ta să fie peste ei, Doamne, și să fie în ajutorul lor, Doamne. Doamne, păzește pe frații noștri din România, Doamne, care Te-au slujit de 20, de 30 de ani, Doamne. Doamne, să-i păzești orice familie, Doamne, să-i ocrotești Tu, Doamne, sângele Tău să fie peste orice familie, Doamne. Să-i păzești pe frații noștri, Doamne. O, Doamne, Te rog să binecuvintești părinții, Doamne Dumnezeule. Să binecuvintești pe oamenii, Doamne Dumnezeule. Te rog în ziua aceasta, Doamne, să binecuvintești Tu, Doamne, pe frații din Anglia, Doamne, din România, Doamne, din Spania, Doamne, din Germania, Doamne, din Petrutinde, Doamne, binecuvântă copilașii Tăi, Doamne. Doamne, n-avem la cine să strigăm, Doamne. La Tine strigăm, Doamne Iisuse. De la capătul pământului strig către Tine. După pe stânca cea mare, prea înaltă, căci este prea înaltă pentru mine. Doamne, vedem că a venit mânia Ta peste pământ, a venit urgia. Ultimul cuvânt îl ai Tu, Doamne. Potolește furtuna, potolește, Doamne, valurile, așa cum ai fost Tu dinioară, cu ucenicii Tăi în corabie și au strigat, scapă-ne că perim! Scapă poporul Tău, Doamne, care Tu ai cum 2000 de ani, ai plătit pentru el. Aleluia! Mâna Ta să fie peste copilașii mei, Doamne, astăzi. Doamne, mâna Ta să fie peste frații mei, Doamne, peste surorile mele, Doamne, peste cunații mei, Doamne. Mâna Ta, Doamne, în ziua aceasta să fie peste Amar, peste familia, orice furtună ar veni, peste Patrian, familia lui, Doamne, peste Sandocan, Doamne, familia lui. Nimic nu este mai puternic. Doamne, cercetează Tu țara aceasta, Doamne, și fă să Te cunoască ca Domn și Mântuitor. Orice furtună ar veni, și orice val s-ar ridica, Doamne, binecuvântă familiile îndoliate, Doamne, care cei dragi le-au părăsit, Doamne. O, Doamne, binecuvântă orice furtună ar veni, pe cei cu inimă, și Doamne, care orice nu val mai s-ar pot și strig către Tine. nimic nu mulțumesc este mai că Te-ai atins și de mine și că pot să Te mai laud. ca Domnul Iisus stânca mea. Binecuvântă Tu frații noștri din Când Domnul e Petrutinde, la Doamne. cârma vieții, Adu vreme de înviorare, prin vreme de valori, ridicare, Doamne. Păzește în Tu orice corpul meu, Doamne. furtună trece, Păzește-ne Tu. doar ele ajută. Îți mulțumim, Doamne, că meriți. Când Domnul e la cârma Doamne, să Te vieții, atingi, Doamne, cu El prin valori nu de mă orice inimă, Doamne. cu El orice furtună trece, care sunt în spital, doar Doamne. ele ajută. Să o ocrotești pe aceia, Doamne, care sunt în Orice casele furtună lor, ar veni, Îngerul Tău și să fie orice val păzitor, s-ar Doamne. ridica, Să păzești și familia mea, nimic Doamne. nu este mai puternic Binecuvintești copilașii mei, ca Doamne, Domnul pe Iosif, Iisus Doamne, stânca mea. pe David, Doamne, Orice să te atingi de furtună el. ar veni, Pe Samuel, Doamne, pe și Rebecca, orice pe val Geneza, s-ar pe David, ridica, pe David, Doamne. nimic nu Pe este Avram, mai Doamne, pe toți puternic copilașii mei, Doamne,
ca Domnul Să-i Iisus. păsești Tu, să-i ocrotești Tu. O, Doamne, ai milă de noi, Doamne. Te rog, vin la lucru, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, cred că ne vei asculta, Doamne. Mii de mii de mulțumiri aducem, Doamne, că Tu miriți toate acestea. Orice furtună ar veni și orice val s-ar ridica, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânga mea. Orice furtună cu toți, orice furtună ar veni și orice val s-ar ridica, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânga mea. Din toată inima încercăm cu toți, orice furtună ar veni și orice val s-ar ridica, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânga mea. Orice furtună ar veni și orice val s-ar ridica, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânga mea. Nu vă temeți, Orice fraților! furtună, orice furtună ar veni și orice val s-ar ridica, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânga mea. Mulțumim, Doamne! Aleluia! Domnul e la cârma vieții, cu El prin valori nu mă tem, cu El orice furtună trece, doar El e ajutorul meu. Când Domnul e la cârma vieții, cu El prin valori nu mă tem, cu El orice furtună trece, doar El e ajutorul meu. Celor cu toți, orice furtună ar veni Și orice val s-ar ridica, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânga mea. orice furtună, orice furtună Ar veni și orice val s-ar ridica, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus. Caname separador, caname separador, atunci se măsură atunci se Mergem la valor, atunci însemn suramor, atunci la fără sprijinul. Domnul să vă binecuvânteze, fraților, să vă rugați pentru noi, să mai facem o misiune zilele aceștia, dacă Domnul mai îngăduie. Domnul să vă binecuvânteze pe toți. Cei care vreți să vă pocăiți și mi-ați trimis mesaje, vă rog să mă sunați pe privat, că nu putem aici, și Domnul să vă binecuvânteze pe toți. Amin.